Bună, este duminică astăzi și, sincer, nu aveam neapărat un plan să încep un nou vlog chiar de astăzi. Stai că am primit un mesaj. Ok, nimic important. Nu era un mesaj, era o notificare. În fine, nu aveam de gând să încep un vlog din seara asta, dar dacă tot mă plictisesc și nu am ce face, am zis să schimb câteva vorbe cu voi. Îmi pare totuși rău că nu am făcut ieri vlog, pentru că am fost la un restaurant super interesant, la care noi, de fapt, am mers pentru a doua oară, a mai fost prima dată anul trecut, Rodizio Rico se numește. Este un restaurant în mijlocul Birminghamului, cu specific brazilian, de tip bufet, dar nu e stilul acela bufet unde... Adică... Da, au și o parte unde te duci tu și spui în farfurie, cum ar fi salatele și toate garniturile, să zic așa, dar la carne sunt niște angajați care vin la masă și te servesc și au așa o țepușă de metal pe care este înfiptă carnea și ei vin și îți taie bucățele din ea, iar tu cu un clește ei și o pui în farfurie și ei vin cu carne de vită, cu carne de porc, cu carne de pui, cu coaste, cu tot felul de lucruri de genul. Și pe masă ai un cartonaș care pe o parte are steagul Braziliei cu verde și pe partea cealaltă este steagul Braziliei cu roșu. Și în momentul în care cartonașul este cu verde în sus, înseamnă că vrei să vină să-ți mai aducă carne și chestii de genul și când îl întorci să fie roșu, înseamnă că nu mai vrei. Sau că vrei o pauză, gen. Și atunci ei te ocolesc. Chiar îmi pare rău că n-am... Opa, stai să mă mișc așa un pic, să mă mut. Chiar îmi pare rău că nu am făcut vlog. Adică am vrut așa să fie o zi în care să o petrecem doar noi, fără să mă gândesc că știi că trebuie să filmez și aia și aia și aia. Dar acum, dacă stau să mă gândesc, că parcă ar fi mers să filmez. Dar, na, asta e, data viitoare. Oricum, e foarte mișto restaurantul și ce m-a surprins este că 90% din angajați sunt români. Adică ospătărița care ne-a servit, apoi a mai venit încă o doamnă la noi să ne întrebe dacă e tot în regulă cu mâncarea și ea era româncă. Îi mai auzeam pe acolo prin restaurant vorbind română, tot așa unul din domnii care ne-a servit cu carne, la fel era român. Deci chiar interesant că majoritatea angajaților erau români. Din câte știu eu, restaurantul nu aparține unui român, adică nu știu să aparține vreunui român, dar oricum, atmosfera foarte mișto și mai mult decât atât are și o priveliște foarte, foarte frumoasă asupra râului care trece prin Birmingham, unde era și un fel de competiție, ceva cu bărci. Și erau foarte mulți oameni care vâsleau pe acolo, chiar era o atmosferă foarte drăguță și apoi am vrut să ne și plimbăm un pic. Problema a fost că vremea aici s-a cam stricat, adică nu mai este cald. Știți că mă plângeam eu în urmă cu câteva vloguri că e foarte cald și că nu pot să respir. Ei bine, acum ne-am întors la vremea clasică de vară englezească la 17-18 grade și noi am plecat de acasă destul de nepregătiți, în sensul că eu am plecat într-o rochie lungă, dar foarte subțire și Adi a plecat în pantalon scurt și tricou, iar în mașină ne-am luat niște geci de blug la noi, dar în momentul în care am ajuns la parcare am zis le lăsăm în mașină pentru că nu ni se părea atât de frig, dar acolo era un loc destul de ferit așa, nu bătea vântul în locul acela. Ei, și când am ieșit din parcare a început să ne strângă frigul pentru că bătea foarte tare vântul și din cauza asta nici nu ne-am mai plimbat prin zonă pe acolo, am zis, aia, ne întoarcem direct la mașină. Puteam să ne întoarcem la mașină, să ne luăm gecile și să ne plimbăm, dar nu eram atât de dornici de plimbare, așa că am zis că, aia, mergem acasă. Și asta a fost ziua noastră de ieri. Astăzi nu am făcut chiar nimic, am doar îngolit mașina de vase, am umplut-o cu alte vase, am fost la magazin să fac puțină piață și aia a fost. Deci chiar nu am făcut altceva nimic. Am făcut chestii de pe lângă casă, am filmat un clip, am filmat niște reel-uri pentru că aș vrea să încerc să filmez mai mult pe partea asta de Instagram și TikTok, că na, nu știu dacă știți, dar eu pe TikTok eram destul de activă într-o perioadă, strânsesem și un număr de urmăritori destul de mari, cel zic eu. Numărul ăla a început ușurel să scadă pentru că eu nu prea am mai postat... Adică am postat, dar nu lucruri care să fie de mare interes din ce am observat. Cel puțin pe TikTok am observat că clipurile mele mergeau cel mai bine acelea în care vorbeam și în care oferam o informație. În rest, așa, chestii de-astea mai artistice, să zic așa, nu prea. Și da, aș vrea să îmi strâng așa niște idei și să încep să postez și acolo și ce postez pe TikTok să postez și pe Instagram. Și cam aia e. În momentul de față eu am început să mă uit la Vlogmas, la
am eu câteva fete pe care le urmăresc în mod constant și ale căror clipuri de vlogmas le-am urmărit în fiecare an și acum reiau așa din clipurile de vlogmas pentru că eu sunt, deci sărbătoarea mea preferată este Crăciunul și sunt atât de nebunită după Crăciun încât sunt nostalgică și din timpul anului. Știți acel prieten enervant din grupul de prieteni care ascultă Colinde din iulie? Ei bine, eu sunt acel prieten enervant pentru că, nu știu, așa sunt, pur și simplu. Și asta ziceam că acum am început să mă uit la vlogmas și țin minte că și anul trecut, tot prin aceeași perioadă, făceam același lucru. Mi-e dor să vină perioada vlogmasului. Anul ăsta nu știu ce facem de sărbători, sincer. Sper să reușească să vină ai mei, că noi nu cred că mai mergem în țară. Adică o să mergem în țară la sfârșit de septembrie pentru câteva zile, dar de Crăciun nu cred că mai reușim să venim și poate totuși reușesc să vină ai mei. Și chiar stăteam și mă gândeam că eu aș fi vrut anul ăsta să fac din nou Vlogtober. Dacă mă urmăriți de anul trecut, știți că în octombrie am postat zi de zi serie pe care am numit-o Vlogtober, pentru că știam sigur că nu o să pot face vlogmas în decembrie, pentru că mergeam în România. Dar anul ăsta nu o să pot să fac Vlogtober, pentru că, așa cum ziceam, eu o să plec în România la sfârșit de septembrie și o să mă întorc undeva la început de octombrie, deci o să fie câteva zile, dar o să pierd acel start de 1 octombrie cu clipuri, doar să filmez în avans, dar oricum tot undeva la mijloc o să fie vreo întrerupere, mă gândesc. Și nu vreau, adică dacă mă apuc de un astfel de proiect, să-i zic așa, vreau să mă țin de el constant, adică nu. Îmi place ca ce îmi pun în cap să și realizez. Și în cazul ăsta, dacă eu nu o să fiu, adică dacă o să fiu pe fugă și o să fiu plecată și așa la început de octombrie, vă dați seama că acel plan cred că pică. Doar să, v-am zis, să filmez în avans și, na, nu știu, o să văd. Dar mi-aș dori foarte mult să fac vlogmas. Deci eu fac YouTube de aproape 4 ani. Bine, eu v-am mai zis, am avut un alt canal înainte, pe ăsta l-am de-abia de un an jumate, dar în niciun an nu am reușit să fac vlogmas, cu toate că îmi doresc foarte mult să fac. Nu știu de ce am dorința asta atât de mare, probabil din cauza sau datorită faptului că îmi place foarte mult să mă uit la vlogmas, ce-i drept în perioada aia sunt extrem de multe persoane care fac vlogmas și mă gândesc că fiind deja atât de multe persoane care fac vlogmas, nu știu cât s-ar mai uita și la mine, dar e o dorință de ale mele să fac și, nu știu, ori să fac Vlogtober, ori vlogmas. Una din ele, sigur, vreau să fac, dar nu știu care va fi. Rămâne de văzut. Da, cam astea sunt update-urile de moment. Mâine, nu știu sincer ce o să reușesc să filmez. Am un plan să fac o mega curățenie în bucătărie. Iar v-am înnebunit cu bucătăria, dar, nu știu, la noi bucătăria se murdărește prima și e camera care mă enervează cel mai mult să fie dezordonată, nu știu din ce motiv, pentru că nu e ca și cum îmi petrec majoritatea zilei în bucătărie ca să văd în continuu dezordinea. Adică ar avea mai mult sens să mă deranjeze camera asta dacă ar fi dezordonată. Și într-adevăr mă enervează, dar nu la fel de mult cum mă enervează să văd bucătăria nepusă la punct. Așa că ăsta e planul pentru mâine. Sper să reușesc să o fac de la cap la coadă. Și să o fac ca lumea și apoi, mă rog, următoarele zile o să fac restul casei, dar restul casei nu e așa mare dezastru încât să mă plâng. Vreau să scot și husele de pe canapea mâine, poate să le pac la spălat. Spre rușinea mea, de când avem canapeaua asta de un an jumate, doar o singură dată le-am spălat. În rest, fac așa de obicei un amestec cu apă, balsam și ceva dezinfectant și dau cu peria pe ele, dar trebuie neapărat să le bag și la spălat. Ideea e că atunci când le spălasem, țin minte că m-am chinuit foarte, foarte mult să pun husele înapoi, pentru că nu mai țin minte exact de ce nu intrau pe perne, dar știu că m-am chinuit foarte mult și de asta am tot evitat și am preferat să fac așa cu peria, dar trebuie, chiar e necesar și sper să reușesc să fac asta tot mâine. Da, v-am lăsat momentan și, nu știu, ne auzim mâine, poi mine, vedem noi în funcție de cum îmi organizez și eu timpul.
după cum ați putut vedea, de dimineață am scos husele de pe canapea pe care le-am și băgat la spălat. Mă rog, jumate din ele le-am băgat la spălat. Eu îmi imaginam că o să încapă toate în mașină, dar de unde? Nu. A trebuit să se le pun în două tranșe. Și voiam să fac, adică m-am gândit așa la niște schimbări în sufragerie, doar că nu știu dacă o să se poată. Bine, am aici de desfăcut toate cutiile astea de la licitații, de care nu m-am atins încă, nici măcar acum, după vreo săptămână și ceva de când le am. Efectiv, nu am avut timp să mă ocup de ele, dar sper să fac asta azi sau cel târziu mâine. Ideea este că aș fi vrut să pun aici canapeaua, să mut dulapul ăsta aici pe perete, fotoliul și lampa să le mut aici pe perete și acolo să mutăm televizorul. Problema este că am măsurat în această dimineață canapeaua și are în lățime 3,10 m și spațiul pe care noi îl avem aici este de 3,27 m, ceva de genul, ceea ce înseamnă că dacă am pune canapeaua așa, ar bloca ușa. Doar să, nu știu, să blocăm ușa aia și să o folosim doar pe aia din dreapta, nu știu. Adică o să ne gândim să vedem ce soluție avem, dar parcă aș vrea așa o schimbare. Oricum, văd că s-a făcut haos și în camera asta, trebuie să mă ocup de ea. Da, vă spuneam ieri că vreau să mă ocup de bucătărie, dar trebuie să mă ocup de toată casa, sincer. E dezordine mare peste tot, dar asta este. Se mai întâmplă, nu mereu casa este perfectă și pusă la punct. Na. Voiam să vă zic că de aici am reușit să scot doar un singur lucru și anume pila de unghii. Mă rog, știți că erau două, dacă ați văzut clipul cu licitații, erau două pile de unghii. Am scos-o pe aceea care era așa ca un glob și de care vă spuneam atunci în clip că nu are opțiunea să setezi sensul în care să se învârtă pila, dar am descoperit că are, avea un buton la spate și am folosit-o și sunt super, super încântată. E atât de mișto, deci e foarte mișto, nu știu cum să vă zic. Și mi-am făcut și unghiile, cam așa, am folosit foițe de aurie de pe Shein. Încă nu știu ce părere am, îmi place cum lucesc așa, dar încă nu mă pot obișnui că nu am avut niciodată unghiile în felul ăsta. Plus că foița asta cu siguranță mergea lipită mai bine, dar am pus-o așa random ca să fie un fel de marble. Mm-hmm. Da, sigur. Dar și la picioare mi-am făcut la fel, dar mă rog, nu se vede, nu o să stau să vă arăt acum degetele de la picioare. Dar cam asta e treaba și v-am zis, sper că azi sau cel târziu mâine să mă ocup și de cutiile astea pentru că îmi stau pe creier. Iar acum o să mă duc în bucătărie ca să fac curat pentru că, așa cum vă ziceam și ieri, trebuie. Ideea este că nu o să stau să mai vorbesc cu voi în timpul ăsta, o să vă pun într-un colț acolo și o să mă apuc de treabă, pentru că altfel, dacă aș sta să vorbesc cu voi, aș termina de Crăciun și nu îmi doresc asta. Trebuie în primul rând să golesc mașina de vase și să pun grătarele de pe aragaz, să le pun la mașină, pentru că nu le-am mai băgat de mult, adică eu le mai curăț așa, dar la mașină se spălă chiar cum trebuie. Și să mă pun acum să pun și a doua tranșă de huse la spălat și pe cealaltă să o pun la uscat. Sper să nu se întâmple nimic cu ele, pentru că nu știu dacă ele pot fi băgate la uscător, sper să nu se întâmple nimic. Nici afară nu pot să le scot pentru că nu mai am sârmă și nici uscător de la din niciun fel, gen, să le pot agăța undeva afară. Așa că trebuie să le bag la uscător și fingers crossed să fie totul ok. Eu data trecută, când le-am spălat anul trecut, le scosesem afară și s-au uscat ok. N-a fost nevoie să le pun la uscătorul ăsta din casă, dar acum, na, sper să fie ok. Am emoții, dar na, trebuie să fac asta. Bun, hai că nu mai pălăvrăgesc și mă bag la treabă. Fai de mine că m-am chinuit să pun grătarele astea de la aragaz și n-am reușit să le pun pe toate, am pus doar două și am mai pus pe lângă niște tigăi și chestii pe care le mai aveam de spălat. Nu, adică ele oricum sunt mai mari decât prevede mașina și dățile trecute reușeam să le pun pe toate patru deodată, acum nu înțeleg cum de n-am mai reușit, dar asta este, am pus doar două și le pun pe celelalte două după aceea, că m-am chinuit, cred că vreo 10 minute în continuu, dar nu, n-am reușit. O să folosesc mănuși de data asta la curățenie, eu nu prea folosesc mănuși, deși știu că în general e recomandat, dar având în vedere că mi-am făcut manicura acum două zile, sincer chiar n-am chef să o stric.
Apropo, pentru aragaz folosesc soluția asta de la Elbow Grease. Este similară cu... adică face același lucru pe care îl face și Triumful, doar că asta zice că este solvent free, adică nu are probabil sodă sau ceva. Dar își face treaba bine și în mod normal folosesc Cif, pastă dintre aceea, doar că nu mai am, trebuie să merg să cumpăr, așa că mă voi descurca cu aceasta. Iar la final, după ce am clătit bine, bine, bine de soluția aragazul, folosesc o soluție cu oțet. Este oțet ăsta industrial. Ingredientele nu sunt prea clare, pentru că zice așa: White vinegar spray contains, amongst other ingredients, less than 5% acetic acid. Adică această soluție, printre alte ingrediente, conține mai puțin de 5% oțet. Bine, cred că se referă totuși la puterea oțetului de 5%, dar ea în sine miroase a oțet fix și îndepărtează foarte bine petele de calcar, petele și de grăsime chiar, și când dau cu soluția asta, mai ales pe aragaz și pe frigider, oferă un luciu foarte mișto. Curg apele pe mine, nu mai pot și eu chiar mă gândeam dimineața să mă machez așa un pic, să fiu prezentabilă, dar nu, bine că n-am făcut-o. Cred că ar trebui deschid geamul. Chiar dacă e gălăgie, dar măcar să mai intre puțin aer. Mi-au venit două pachete de pe Amazon. Pe unul nu o să vi-l arăt pentru că e lingerie intimă și nu are rost. Dar mi-a mai luat o... mască de păr. Eram pe Amazon și eram în căutare de mască de păr pentru că m-am cam plictisit de tot ce am folosit până acum. În momentul de față folosesc ceva de la un brand, Aussie se numește. E un brand australian din câte am înțeles. Nu știu dacă se găsește în România, dar e gen Pantene în direcția aia. Adică nu e Pantene, nu e nimic deosebit. Într-adevăr, face treabă ok pentru genul ăsta de produs, dar am vrut și altceva. Și mă uitam aseară pe Amazon, nu știam exact, adică mă gândeam să iau o mască de la Kerastase, dar după aia mai văzusem una de la Moroccan Oil și, sincer, parcă nu m-au convins atât de tare, plus că de la Kerastase nu știu pe care să o iau, că sunt mai multe feluri și nu știu care mi s-ar potrivi mie cel mai bine și fiind o mască destul de scumpicică, că nu e chiar ieftin, adică 30 și ceva de lire pentru o mască de păr e cam mult, dar trebuie să mai investighez problema. Aș vrea să încerc ceva de la Kerastase, dar trebuie să mai investighez să văd care mi s-ar potrivi mai bine. Dar între timp am văzut o mască foarte lăudată pe Amazon, avea vreo 15.000 de review-uri și nota 4,6-4,7, ceea ce e super bine. Aceasta este o mască cu keratină. Să mă dau eu din cadru ca să pună focus. Nu știu nimic despre ea, nu știu ce brand este exact. Zice că este cu keratină, cu biotină, cu ulei de ricin, era să zic castor, că în engleză e castor oil, și cu colagen pentru păr subțire sau normal. Și că nu are sulfat și săruri nu știu de care. Hai să o desfac, că sunt curioasă cum miroase. Avea și sigiliu. Oh, are și capac. Adică încă un capac. Oh, are miros foarte drăguț. Ce floral așa, dar foarte discret. Chiar miroase bine și are o consistență foarte groasă, din ce văd eu. Da. O consistență foarte, foarte grasă. Dar ce bine miroase, foarte bine. Da, abia aștept să o încerc. Nici nu mai știu cât a fost. Ia să vedem unde mi-e telefonul, ce am făcut cu el. 20 de lire parcă a fost. Nu e nici ea ieftină, dar la câte review-uri avea? Da, 21 de lire pentru 250 de ml de produs. Și, nu, are nota 4,4 din 14.465 de review-uri, ceea ce oricum e bine. Adică cei peste 4 stele pe Amazon din 10.000 de review-uri e super ok. Și acum om vedea care-i treaba. Cred că o să mă spăl în seara asta pe cap, cu toate că nu e neapărat necesar, adică eu am făcut baie pe cap când, alaltă ieri, și mă spăl de două ori pe săptămână, n-ar fi neapărat nevoie, dar sincer să văd cât transpir până la finalul zilei, că s-ar putea totuși să fie nevoie, și o să vă țin la curent, dacă nu în vlogul ăsta, în vlogul următor, pentru că plănuiesc ca vlogul ăsta să fie doar azi și apoi să-l închid, dar în vlogul următor sigur vă voi da
update-uri. Bun, ce voi face acum? Mașina de vase mai are 10 minute, aștept să termine. Mă duc să stau și eu puțin să mă răcoresc pentru că m-am super încins și să mai verific mesajele de la muncă. Apoi bag și celelalte grătare la spălat și mai am de șters în zona aia, în stânga și în dreapta aragazului, după care trec în partea asta aici cu chiuveta și mai am acolo unde e masa, apoi aspir, dau cu mopul și termin. Mi se pare că de data asta m-am mișcat un pic mai repede, în ciuda faptului că am și camera, că am mai vorbit cu voi și așa, dar m-am mișcat mai repejor. Bun, hai că revin în câteva momente. A terminat mașina. Ce aburi m-au izbit. Ah, ce frig. Bun, acum să... Am luat o cârpă nouă. Nouă, curată. Să iau să le șterg. Am terminat curățenia în bucătărie, cu excepția unui singur lucru, și anume că trebuie să dau cu mopul, în rest am aspirat. Mie între timp murise bateria la cameră și am lăsat-o la încărcat între timp, dar în tot acest timp am șters pe acolo pervazul, am șters mobila, am șters masa, scaunele, am șters pe aici tot ce mai era, plus fețele mobilei, am spălat și frigiderul. Știți care e partea amuzantă? Eu mai devreme v-am spus că chiar mi se pare că termin mai repede de data asta și că nu mi-e atât de mult. De unde? Că cred că am stat vreo 4 ore în bucătărie în total și v-am zis, mai am să dau cu mopul. Dar gata, și nici nu mai fac nimic azi, o să pun doar husele de la canapea pentru că nu mai pot curga fel pe mine, mă doare mijlocul, chiar nu mai merge. Aveam de gând poate să mai fac și baia mică de jos, dar cred că o las pentru mâine, pentru că efectiv nu mai pot. Să dau acum cu mopul și o să dau și cu aspiratorul în toată casa, dar abia după ce pun husele de la canapea, pentru că sigur o să se mai facă iar scame și mizerie și n-are rost. O să dau atunci, direct. Da, am reușit să punem și husele înapoi pe canapea, Doamne, dacă ne-am mai chinuit. A început să și plouă, ziceam că ne-am chinuit cu husele astea să le punem înapoi, singură nu mă descurcam, clar. Le-am avut pe Adi ajutor de nădejde și am terminat între timp, am dat și cu aspiratorul în toată casa, am fost la foc automat așa în continuu. Abia acum am reușit să mă așez, este ora 5 și un sfert. Da, am avut noroc că am avut o zi mai liberă de la muncă azi, adică liberă la modul că am avut doar de dimineață de făcut niște chestii și apoi de răspuns la niște mail-uri și asta a fost toată ziua mea de muncă azi, așa că... O, deci plouă. Așa că asta m-a ajutat să pot să-mi fac treaba prin casă. Oricum, mâine mai am de făcut băile, mai am de făcut dormitoarele, trebuie să mă bag în cutiile alea de acolo.
Adică treaba nu s-a terminat. Stătea așa pe creier și pe suflet și da, sunt varză. Până la urmă o să fac baie pe cap, în seara asta nu se poate. Sunt, m-au tăiat toate transpirațiile azi și asta este. Eu sper că v-a plăcut să facem curățenie împreună. Nu prea fac eu clipuri de-astea pentru că v-am mai explicat că de obicei când filmezi un astfel de lucru sau dacă vrei să filmezi cât mai în detaliu, îți ia mult mai mult decât ți-ar lua în mod normal. Dar azi am pur și simplu am pus camera într-un colț, am mutat-o de maxim 2-3 ori pentru cadre și atât și mi-am văzut de treabă. Sper că s-a văzut ceva din ce am făcut eu acolo, nu știu, o să văd la editare. Cert e că eu o să închei vlogul acum, pentru că am vrut așa să fie scurt de o zi, mă rog, o zi jumate, dacă luăm și partea de ieri în care am vorbit un pic cu voi. O să mai fac pe viitor, probabil, clipuri de-astea când o să pot. Cam aia e, acum vreau să-mi pun niște apă, iarăși în pahar, deci când fac efort pe căldură, îmi vine să beau ca o cămilă apă, deci beau... Gândiți-vă că sticla asta am băut-o de, nu știu, în vreo 5 ore. Deci, da. V-am lăsat și eu. Sper că nu v-am oripilat foarte tare cu look-ul meu de curățenie, dar asta este. V-am zis, dimineața mă bătea gândul să mă machiez un pic, dar ceai, că dacă mă machiam acum, cred că arătam mult mai rău. Cam aia e. Vă mulțumesc tare, tare mult pentru vizionare și ne revedem data viitoare. Pa, pa!